Mamăi, îmi dai și mie bani să cumpăr un pachet de țigări? Și ai zis să-i drecușorul un pachet de și? Cum au auzit mă taghini? Nu prea să spală în urechi. Un pachet de și ei? De gumi, mamă, de gumi. Gumi. N-are măta bani. Mâine sărbătoare. Hai, mamă, te rog frumos, măcar dă-mi și mie niște bani să cumpăr o pungă de chipsuri. Una. Nu vreau mai mult. O să și eu dracușorul tău cât e mult vrei tu. Chipsuri vrei? Stai că-ți dăm măta chipsuri. Deși nu zici așa. Stai o leacă, ia uite. Uite, na, chipsuri, bă, băiatule, na, ia de aici. Mi-a trimis cineva mesaj. Ia, prinde-o. Mamă, tu ascunzi chipsuri de mine? De când? De ce faci gesturi din astea, mamă? De duminică ascunde măta chipsuri de tine. Că tu nu ești în stare să mănânci ca oamenii. Tu când prinzi o pungă de chipsuri, tata, o mănânci cu tot cu celofan. Și măta vrei să le dai treptat. Că până pe data de 10 mai, când merg băieții ăștia la Bacău și dau chipsuri gratis, ți-i nu-ți ajung. Și vezi că aia trebuie să o iei cu porția încetul. Da? Ai înțeles? Pe data de 10 mai, George, Marian, adică Drăcicior, și cu Cezar merg la Bacău, acolo, la Bacău. Vedeți mai multe detalii pe grupul de WhatsApp sau de Telegram Leodor. Și tu nu te uita așa la mine și crede că eu nu știu? Drăciciorii, vă aștept în număr cât mai mare. S-a întors Drăcicior pentru voi!